Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face un cake aperitiv cu măsline și ton. Pentru această rețetă vom folosi 200 de grame de făină, 4 ouă pe care le-am separat, 100 de grame de rondele de măsline, 150 de grame de cașcaval ras, o conservă de ton scurs de zeamă, 100 de ml de lapte, 100 de ml de ulei de măsline, un praf de cop de 10 grame, o linguriță cu boia dulce, jumătate de linguriță de piper și jumătate de linguriță de sare. Începem prin a încorpora uleiul în gălbenușuri. Amestecăm puțin, apoi adăugăm treptat câte puțin din ulei și amestecăm. Vom continua așa până ce încorporăm tot uleiul. Am încorporat uleiul, acum adăugăm laptele, tot așa câte puțin și amestecăm. Punem puțin piper, jumătate de linguriță, apoi boiaua și amestecăm. Peste făină punem praful de cop, apoi îl încorporăm în făină. Și începem să adăugăm câte o lingură de făină și o încorporăm în compoziția cu lapte și gălbenușuri. Amestecăm bine să nu se formeze cocoloașe. Continuăm așa până ce terminăm toată făina. Dăm compoziția deoparte. Acum batem albușurile. Punem un praf de sare, adică o jumătate de linguriță, și le bat în spumătare. Luăm compoziția cu făină și adăugăm treptat albușurile peste această compoziție. Și incorporăm.
Apoi adăugăm măslinele, cașcavalul, amestecăm bine. Și la final tonul. Și amestecăm bine. Am aici o tavă în care am pus hârtie de copt și vom turna compoziția. Nivelăm. Apoi luăm tava și o punem la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. După 40 de minute checul s-a rumenit frumos. Este copt, așa că îl vom scoate de la cuptor. Îl lăsăm să se răcească complet, apoi îl putem felia. Dacă v-a plăcut această experiență culinară, vă invit să vă abonați la canalul meu. Nu uitați să lăsați un like și un comentariu cu părerea voastră.